salut! Eu mă numesc Andrei și fac parte din echipa Fashion Gadgets. În clipul de astăzi o să vă prezint o bicicletă electrică și anume una foarte puternică cu motor de 8000 de W. Această bicicletă este concepută în principiu pentru off-road, dar ea se poate utiliza și în transport urban de zi cu zi. Acum haideți să ne uităm puțin mai atent la motor, dacă tot am adus vorba despre el. El este amplasat în roata spate, după cum se vede, și este motor de generație nouă, brushless, fără perie, adică. Acest motor ajunge până la impresionanta viteză de 105 km/h și are o accelerație foarte rapidă. Aș putea spune de la 0 la 80 aproape instantă. Spun acest lucru fiindcă l-am testat. Am mers până în clipa de față aproximativ 200 de km cu el și cam știu ce poate, ce nu poate face, cum se comportă în toate mediile de derulare, inclusiv în off-road sau pe asfalt. Acum, dacă ne uităm puțin mai atent, aici avem sistemul de frânare, este hidraulic, marca Tektro, E725, cu disc de 203 mm. Partea interesantă este că frâna este regenerativă. Dacă în roata spate este identică ca la motocross, de 21 de inci, cu anvelopă off-road dublă, jantă dublă, bineînțeles. Acum, dacă ne uităm puțin mai în față, vom vedea suspensia. Este o suspensie hidraulică, cu arc plus amortizor și cu butelie. Aceasta înseamnă că dacă are butelie, practica este reglabilă. De exemplu, dacă vom merge pe teren accidentat, o putem seta să fie mai confortabilă, adică să fie mai moale. Iar dacă vom merge pe asfalt sau pe teren mai drept, vom avea nevoie de o stabilitate mai bună și va fi nevoie să o întărim. Acum, dacă ne uităm puțin mai în față, vom vedea pedalele. Sunt pedale de bicicletă, clasică. Mai jos avem suportul pentru susținere. De data asta, acest suport nu are senzor ca la scutere, de exemplu, care tăia curentul ca să nu putem pleca de pe loc. De exemplu, dacă ne urcăm pe el și accelerăm, iar el este lăsat în jos, practic el va pleca. Deci trebuie să fim atenți, să ridicăm noi manual. Acum, dacă ne uităm puțin mai sus, vom vedea șaua, care este o șa clasică de motocross și are protecție împotriva apei. Este foarte confortabilă, în special în off-road, pot spune lucrul ăsta. Iar acum vom vedea ce poate motorul de 8000 de W în off-road, cu adevărat.
Încă un lucru care merită menționat este faptul că când vă achiziționați o astfel de jucărie de la noi, practic veți primi și o a doua așa, cea de bicicletă, care este reglabilă pe înălțime. De exemplu, aceasta nu este fixă. Este foarte confortabilă, după cum am spus, în off-road, dar la drum lung, pe asfalt, nu este prea confortabilă, aș putea spune, că am testat. Acum să vorbim despre cel mai important aspect al acestei jucării, și anume bateria. Este echipată cu o baterie de 40 de amperi, 72 de volți, marca Panasonic. Producătorul declară că autonomia acestei baterii este de 100 de km. Însă eu vă pot spune alt lucru, eu am testat în diferite situații. De exemplu, am mers și cu viteză mai mică și mai mare, iar autonomia, da, într-adevăr, se apropie de cea declarată de producător. Am reușit să fac maxim 95 de km într-un regim de condus asistat și cu viteză până în 25 la oră. Dar odată ce depășim 50, 60, poate 70, 80, 90, deja se modifică drastic această autonomie. Referitor la autonomie, de exemplu, am mai făcut un test cu această bicicletă, am mers constant la un drum lung cu 80 km pe oră și am reușit să scot o autonomie de 65 de km. Aici, ascuns foarte bine, avem portul de încărcare, care are dop de protecție, cu înfiletare. Hai să vă arăt cum arată. Bateria se încarcă în aproximativ 10 ore. În continuare aș vrea să vă prezint comenzile de bord, așa zise. Să luăm cu începutul. În partea stângă avem levierul care se acționează frâna spate, simplu, este din metal de data asta. După care avem manșonul, care este dintr-o piele sintetică, foarte calitativă și foarte aderentă. Mai încoace avem butonul pentru oprire în caz de urgență, cel roșu. După care avem butonul pentru acționarea luminilor. Am să și vă arăt cum. Iar după care mai avem cele trei butoane principale, cele două săgeți și cuiemul. Săgețile, bineînțeles, ne vor ajuta să schimbăm nivelul de asistență, să dăm în față sau înapoi. Apropo de nivelul de asistență, ea are 5 niveluri de asistență, 1, 2, 3, 4 și 5, bineînțeles, cu un raport diferit de asistare. Acum, dacă ne mergem în partea centrală, vom vedea display-ul. Display LCD de 3,5 inch, care ne afișează procentajul bateriei, odometru, kilometrajul, plus nivelul de asistență. Iar dacă vom merge spre partea dreaptă, vom vedea levierul care selecționează frâna față, plus accelerația. Accelerația este exact ca la scooter. Ea se acționează prin simpla rotire, cam așa. Un lucru care am omis să vi-l prezint este contactul. Este dotată cu contact cu cheie, cu două poziții, on și off. Acum este pornit. Ca să aprindem bicicleta, pur și simplu ținem apăsat pe butonul M din partea centrală de aici, timp de 3 secunde. Iar el se va aprinde.
în clipa de față este pregătită pentru drum. Acum aș vrea să vă prezint și schimbătorul. De fapt, schimbătorul e doar întinzătorul, aș putea spune, că este echipată, fiindcă este dotată cu un singur pinion, cu un singur angrenaj, practic. Este marca Shimano, lanț metalic cu protecție împotriva ruginei. Acum aș vrea să vă prezint suspensia față. După cum se vede, este foarte solidă, este o suspensie dublă, cu furcă dublă, hidraulică și care este reglabilă pe intensitate. Această bicicletă are greutate netă de 70 de kg. Sarcina maximă admisă pe ea este de 200 de kg. Eu sunt David la Fashion Gadgets și îți mulțumesc că ai stat cu mine până la final. Iar dacă ai orice fel de neclaritate despre această jucărie, pur și simplu poți lăsa într-un coment, iar eu îți voi răspunde cu drag în cel mai scurt timp posibil. Până data viitoare, drum întins!